Manifestările au debutat cu o slujbă de pomenire a celor căzuți pentru independența țării și pentru suveranitatea ei, ținută de un sobor de preoți. De un acum și pururea și în vecii vecilor. Rând pe rând, reprezentanții autorităților și reprezentanții veteranilor de război au ținut să marcheze prin discursul lor importanța acestei zile pentru poporul român. Jertfa de sânge a ostașilor români este cu adevărat impresionantă. Aproximativ 500.000 dintre aceștia au făcut sacrificiu suprem pentru neam și pentru țară. Pământul sfânt al patriei constituie locul de veci pentru cei peste 400.000 de ostași, de la soldat la general, alții peste 90.000 odihnesc departe de țară. Marcăm astăzi trei momente istorice fundamentale. 140 de ani de când România și-a proclamat independența, Ziua Europei și Ziua Victoriei Coaliției Națiunilor Unite în cel de-al doilea război mondial. 9 mai 1877 a reprezentat pasul fundamental în consolidarea României ca stat independent și unitar. Respect pentru curajul și determinarea înaintașilor noștri, care, cu gândul la generațiile viitoare, au contribuit la crearea statului român modern. Tot astăzi, cinstim sacrificiul eroilor, oamenilor simpli care s-au de stat, care au sperat într-o lume nouă, vindecată de patima conflictului și au contribuit prin jertfa lor la sfârșitul celei mai însângerate file a istoriei secolului trecut, al doilea război mondial. Și în ultimul rând, sărbătorim astăzi Ziua Europei, cu încredere în viitorul proiect european și cu asumarea unui rol constructiv al României în acest proiect. Ziua de 9 mai are pentru poporul român o triplă semnificație. Pe 9 mai 1877, în sesiunea extraordinară a adunării deputaților, a fost proclamată independența de stat a României. Pe 9 mai 1945, Germania a capitulat necondiționat, fapt care a dus la încheierea în Europa a celui de-al doilea război mondial. Și tot pe 9 mai, 5 ani mai târziu, ministrul francez de externe Robert Schuman propunea plasarea producției de cărbune și oțel sub controlul unei autorități comune pentru a se controla în acest fel producția de armament și posibilitatea ca un viitor conflict militar să poată fi evitat. Propunerea sa este considerată piatra de temelie a Uniunii Europene.